Dacă v-ați săturat să primiți tipicul ibuprofen, să fiți tratat de infirmiera practicantă și să nu aveți parte tocmai de cele mai bune condiții în spital, alături de încă 3, 4, 5 persoane, atunci acest video este pentru dumneavoastră. În Germania există posibilitatea de a fi asigurat privat suplimentar, ceea ce înseamnă că uneori aceste lucruri pot duce la a avea costuri exorbitante lunare, dar prin partenerii noștri cu care lucrez s-a inițiat un program foarte accesibil, consider eu, pentru toți, pentru că totuși este sănătatea noastră care ar trebui să fie pe primul loc și pentru 50 de euro, 60 de euro pe lună, consider că atât dumneavoastră cât și respectivii din jurul dumneavoastră o să fiți mult mai mulțumiți și nu va fi nevoie să mai îndurați în continuare tratamentele care sunt oferite doar de baza asigurării de sănătate.